Bună ziua! Astăzi vom face un brownie de post vegan, o rețetă foarte simplă, foarte delicioasă și sănătoasă, zic eu, deoarece nu conține nici zahăr, nici ulei, nici făină albă sau făină cu gluten, deci este un brownie fără gluten și mai sănătos de atât zic eu că nu se poate. Pentru această rețetă vă voi lăsa ingredientele scrise aici pe ecran, le voi lăsa și jos sub video în descriere și le voi aminti și pe parcursul acestui video. Pentru început vom preîncălzi cuptorul la 170 de grade Celsius și vom pregăti o tavă din aceasta cu inel detașabil sau de care aveți, cu dimensiunea de 18 cm în diametru. În 100 de ml de suc de portocale proaspăt stors sau puteți folosi apă minerală carbogazoasă, vom adăuga 2 linguri cu vârf de semințe de in măcinate, aproximativ 35 de grame, și vom lăsa deoparte. Într-un bol vom rupe în bucăți mai mici 3 banane foarte bine coapte, deci banane ajunse la maturitate, din acelea cu pete. Nu vom pune banane verzi, pentru că rețeta nu va reuși. Le vom rupe în bucăți mai mici și apoi le vom transforma într-o pastă. Bananele pe care le-am avut eu au cântărit aproximativ 600 de grame, cu tot cu coajă. Le vom zdrobi cu un zdrobitor din acesta pentru cartofi fierți. Apoi am adăugat și aproximativ o lingură de zeamă de lămâie proaspăt stoarsă. Am adăugat coajă de lămâie și de portocale. Aveți grijă doar partea colorată. Spălați foarte bine coaja și, dacă se poate, să fie bio. Doar partea colorată, nu și partea albă, că va fi amar. Și am cernut deasupra 40 de grame de pudră de roșcove, am pus eu, carob, dar dacă nu ați folosit niciodată, nu vă recomand să-l folosiți, ci puteți înlocui cu pudră de cacao, cu toate că pudra de roșcove este mult mai sănătoasă decât cacaoa. 30 de grame de făină de cocos vom pune, tot la fel 2 linguri cu vârf, aproximativ, și vom pune sucul de portocale pe care l-am lăsat deoparte cu semințele de in măcinate, o linguriță de praf de copt și un praf de sare. Și amestecăm foarte, foarte bine ca să încorporăm bine toate ingredientele. Iar apoi vom transfera această compoziție în tava pe care am pregătit-o cu hârtie de copt. Și vom aplatiza compoziția, iar apoi vom introduce tava în cuptorul preîncălzit pentru aproximativ 40-45 de minute. Acum depinde de cuptor. Eu am un cuptor electric pe care l-am încălzit sus și jos. Între timp vom tăia ciocolata mărunt și o vom pune într-un vas cu apă caldă. Aveți grijă, puneți pe un metal ca să nu se spargă. Aveți grijă să nu fie vasele foarte reci să se spargă, și vom pune ciocolata la topit. După 45 de minute vom scoate prăjitura din cuptor și vom turna peste ea ciocolată topită. O să vă las sus în dreapta și jos în descriere o rețetă de ciocolată făcută în casă, dacă nu găsiți în comerț sau nu vă place. Punem la tava, când se răcește complet, o punem puțin la frigider pentru minim o oră, ca să se întărească ciocolata, și apoi o scoatem din tavă, o transferăm pe un platou și, bineînțeles, o putem servi.
Acum vom tăia din ea ca să vedem cum arată în interior. Așa arată în interior, deci blatul este umed. Nu este ca o prăjitură care conține făină albă, deci nu are cum să fie la fel de pufoasă, dar vă spun că este o prăjitură sănătoasă și delicioasă. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. La revedere! O zi bună!